Florida. Sunt membru la o companie Live Good. Vine din Florida această companie, născută de 3 ani. Dar nu numai pentru companie voi pregăti aici. Aici am pregătit 2 copănele, 2 picioare de pui, aripi, le-am jumătățit, după care le-am albit un pic, nu le-am lăsat să prăjească. Apoi am pus 3 cepe, 2 mai mari, una mai mică, 2 mai mari, una mai mică, le-am călit, am pus un morcov în medie, l-am răzuit, l-am pus și pe el să se moaie. După ce s-a muiat acest morcov, am pus jumătate de ardei roșu și jumătate de ardei galben. Apoi le-am lăsat să moaie, am pus 3-4 căței împreună cu ceapa, mă scuzați, am uitat usturoiul. Așa. După care am pus roșii, am pus 4 roșioare tocate, le-am lăsat și pe ele să se moaie, după care am pus carnea, le-am lăsat 3-4 minute, apoi am pus o jumătate de cană de orez. Acum le voi lăsa, bineînțeles, le-am condimentat, un pic de sare, un pic de piper și un pic de curcuma. Acum le voi lăsa până ce orezul este gata și să-și facă ea un pic de legătură și voi presura un pic de, ce să zic, un pic de pătrunjel, pentru că nu prea optăm pe mărar, dar nici nu cred că merge, nu știu, eu n-am încercat, dar pătrunjelul voi pune la final. Și ce să vă spun, vă doresc o zi minunată, o zi binecuvântată și mi-aș dori enorm de mult dacă mă ajutați să crească și canalul meu, să-mi dați și mie o apreciere, să vă abonați la canalul meu. Vă mulțumesc și vă doresc o zi binecuvântată și minunată. Doamne ajută!